În continuare, aș dori să determinăm numerele reale x și y, astfel încât să aibă loc egalitatea x pe lângă 1 plus 2i plus y pe lângă i minus 2 este egal cu 3i minus 1. În mod evident, vom scrie atât numărul complex din stânga egalității cât și pe cel din dreapta egalității sub formă algebrică. Și vom folosi faptul că două numere complexe sunt egale dacă părțile reale coincid și coeficienții părților imaginare de asemenea coincid. Așadar, ecuația este echivalentă cu x plus 2xi plus yi minus 2y e 3i minus 1, ceea ce este echivalent cu x minus 2y. Acesta este un număr real și va fi partea reală a numărului din stânga egalității. Plus i de înmulțit cu 2x plus y. Am dat i factor comun la dreapta, deoarece cel mai frecvent numărul i se scrie la dreapta coeficientului părții imaginare. Așadar, avem i pe lângă 2x plus y și ar trebui să fie minus 1 plus 3i. Întrucât 2x plus y este coeficientul părții imaginare, fiind un număr real, vom avea egalitate între cele două numere complexe, dacă și numai dacă, partea reală x minus 2y a numărului din stânga egalității coincide cu partea reală minus 1 a numărului din dreapta egalității și coeficientul părții imaginare din stânga egalității 2x plus y coincide cu coeficientul părții imaginare din dreapta egalității, adică cu 3. Așadar, vom obține că 2x minus 4y este minus 2 pe de-o parte și cum 2x plus y este 3, dacă le scădem, eliminăm y-ul și obținem că 5y este 5. Deci y este 1, ceea ce înseamnă că x, fiind 2y minus 1, este de asemenea 1. Prin urmare, mulțimea soluțiilor este formată din perechea 1-1. Reținem că două numere complexe sunt egale dacă și numai dacă părțile reale coincid și coeficienții părților imaginare coincid. Trebuie să aveți totuși grijă, într-o astfel de situație, x și y să fie numere reale. Altfel, calculele se vor conduce într-un alt mod.